eu eram de 6 ani, de giù era un cadru de ciudii, tu una carte de pădurea nicătată, ți avea numai istorii vănate. Se spunea una năpârtica boa, ți măca una briciară. Aia va una copii după acel cadru. Am grăpseat carte. Năpârtica boa anglică pravda tută de una oară, fără soar oameni. De apoia nu mă te poate să-ți mină și doarme 6 meși până au lipsește. Atunci mi duiam multul la tutti ți sfaptul giungla și cu un muliv cu buie atrai rotul meu de semn. De semnul la meu numărul 1. Era și a spus mușatul meu de semnul a oamenilor mari și el i-a întrebat de se la intră frica în domnul Mutrescu. Mi-a pandisiră. Cât ți-ați năspărem de una capelă? De semnul la meu nu spuneau la capelă. Spuneau în năpârtică ți avea mâncat un elefantul și tot nu funcția. Fecii de boia și ți are dinăuntru năpârtica boa, ta-ți duchească până tu sonii și oamenii mari. Dai mai ele au înainte de mai multe exigisi. De semnul la meu numărul 2 era așa. Oamenii mari ne ornipsiră să las de una parte de seamnele meale cu nepărtiții dinăuntru ca din afară și-ți mutrești cum multul să înveți geografie, istorie, matematică și gramatică. Așa-i sfații că la 6 ani chiruiul mutiaz mi fac cunoscut ca mari mastori de zuvrăpsei. Nu avui iți succes cu desemnul la meu numărul 1 și desemnul numărul 2 și aesta anilor tot coraiul. Oamenii mari nu duchesc că puteți de singuri și că viceric nic capăiește toată ziua să lipsilișește. Piacea? Vrui, nu vrui, lipsea să aleg altă zanate și înghițai să zboiul cu aeroplanele. A zbuiai aproape a iuțidotul lumii și că de elihia geografia ne ajută mult. Un opriu șarteam și puteam să aleg China de Arizona. Asta ți ajută mult mă schimbă de dicheri noaptea. Așa ajung și după anul mea și cunosc cu mulți oamenii serioși. Și dui mult opininga oamenii mari. Putui de livigiui de aproapea. Am asta nu mi fiați izmituiesc cum am ușat tu ei. Când o cunoșteam vără ține parea m-am intimen, scoteam de semnul numărul 1, ți nu țineam daima. Vreau să știu de se duchea țiva. Am daima a nezițea. Asta este una capelă. Atunci nu mă dă zburăm nici în părtițile boa, nici păduria, nici călcată, nici stiali. Căptam sintru tu mintea lui și zburam tiprici, golf, politică și travati. Și omul mare scășea multul că află un ahtare mintimen.
singur, fără să am vără cu care pot să dar vără moabeti bună. Până când doar mași cu aeroplanul tu ermu loc, tu Sahara, aoași și ani, să avea asfaltă țiva la motor. Și cum nu aveam cu mine ni mecanic, ni călători, mi-a cățai să dar singur motorul. Greu lucru. Timini era una problemă de bană și de moarte. Nici 8 zile nu ne ajungea apa de aviare ți-o aveam. Prota seara dormie tu arina. Unul de mile larg budiților cu bană. Eram magărșit ca una pamporimnicată mesie de ocean. Așa, ca mi-duiți cât mi cedusi când utahina mi sculă în boații mică. Zisi, te pălătărsești cu fă-mi un cadru până o ai. Cum? Fă-mi un cadru până o ai. Am sărit în broștul ca sfulgerat. Ani frica iocrii. Mudrii măghini. Vidui un om mic, tip ca te ciudii, ți-ne mutria în dreptul. Valveți tu cadrul lui Mabun lui Țicutui de lui Andrai m-a amânat. Ama cadrul lui nu e asta cât mă lipsit că niplu. Nu e că batea mea. Oamenii mari ne luară tot cu raiul lui dați mi-a dat geograf, nică de eram de 6 ani și nu aveam învățată altă să dar că mașii ne părtiți boa închisi și descriși. Bine, mutream la asta mică fărnipseare cu ochii mari de ciudii. Nu agărșea că eram largul 1.000 de mile de iților cu bană și nici om nu ne părea nici un chirucalia, nici era căpăit mortul, nici muria de foame, nici muria de seate, nici muria de frică. Nu ne părea aici schimbă vărăficiurat chirut mesea de ermul loc 1.000 de mile largul de iților cu bană. Când după doi era dezbărui, adică mă, ce faci oa? Și el mi-a pandisit ca un lucru, îi sichisit ca un lucru de mare simăsire. Te pălăcărsești cu, fă-mi un cadru cu nauai. Când o ciudia este cât mare, nu poți nu asculți. A că spare din pestipseare. 1.000 de mile larg budiților cu bana și tu periclu de moarte, scoși de tu ceantă una piatică de carte și una piată. De apoi, am aticni că eu învățai prota geografie, istorie, matematică și gramatică, se legiși aniclu iom fără mare orexit, nu ne-am hăbariți de semneți. El mi-a pandisit, nu are țiva, fă-mi un cadru cu nauai. Cum nu aveam desemnată puteu nauai, adrai un diețel daue de seamne ce știam să le fac. Ațel pune părtica boa închisă. Și multul mi ciudusii când luat bunicul om. Nu voi un elefant dut un boa. Un boa este multul lăhtaros și un elefant doar are înainte de multul loc. La mine toate sunt mult uniți. Eu am înainte de una oaie. Desemnează-mi una oaie. Și eu desemnai. Niclu mă tric cu multul angărtan și zise, nu, asta este multul neptută. Fă-mi altă. Fece altă. Oaspilea meu și mă răsi fronim și cu vriare. Dar știu, asta nu este oaie, este bilbec, are coarne. Adrai altul de semn. Amănua este nu fu bun. Dip ca alanti.
Asta este mult bitârnă. Eu am înainte de una oaie care zbânează nică mult chirou. Atunci, cum nu mă aveam răbdare și vreau să mi-a să vedam motorul, a trei cu inati de semnul ăsta. Și el ieșuirai. Asta este unul sfinduchi. Oaia ți-o vrei tine, este înăuntru tu sfinduchi. Și mult tu ce tu sii când îl luam duniclu. Asta este depășit cum vrei. Țineți, oaia asta are înainte de multă iarbă? Câți ani? Că la mine acasă toți sunt uniți. Sigur că vă se ajungă. Ți dă una oaie multunică. Da capul pe tăti semnul. Nu ești academică, mă tăia, dormi. Așa îl cunoscui în Valea Rușă.